În județul Giurgiu, circa 5 persoane sunt mușcate zilnic de maidanezi, ceea ce reprezintă o problemă majoră pentru autoritățile locale. Din acest motiv, primăria Giurgiu a declanșat acțiunea de strângere a câinilor comunitari de pe străzile orașului. Deși este o inițiativă mult așteptată de giurgiuveni, sunt și persoane care încearcă să împiedice acest demers. Câinii comunitari ar trebui strânși și duși undeva la un depozit. Se văd că stau mulți și trebuie tot, mai la Bila, eu stau în zona Bili. Ce e acolo și noaptea nu poți să trăiești pe jos. E ceva de groază. Sau o iei așa printre blocuri, să mergi, te duci la gara sau te duci noaptea pe undeva la spital, pe jos, te mănâncă câini. Să-i strângă. Dar eu n-am văzut ca să-i strângă. La noi, la acolo, nu s-a strâns niciun câini. Să înțeleg că vă deranjează acești câini. Cine are nevoie de câini să-i ții în casă? La mânică cu dânsii care iubește animalele, dar nu pe stradă, să muște copiii sau lumea. O părere proastă, să știți. Unii îi strâng, dar îi duce și îi omoară, alții zice că îi adoptă și nu îi adoptă. Dar să știți că, uite, ele au venit la noi și le-am făcut vaccin, am și în casă, am și doi în curte și tot. Dacă îi mai este aia pe stradă, le dăm să mănânce, care vede că le dăm, sunt așa furioși, că de ce le dai, de ce le dai să nu. Dar să știți că nouă ne convine cu că. Cât de mult vă deranjează prezența acestora pe stradă? Nu mă deranjează cu nimic. Pensia, doamne. Nu mă deranjează, să știți. Dacă stai lângă ei și vorbești frumos cu ei, nici nu s-a gata, nici nu vor. Dar așa, dacă dai cu ceva, un burger sau cu ceva, păi îți dai seama că ei se agață de voi. Și normal, da. Păi, de multe ori chiar sare să te atacă. Dar în rest n-am nimic cu ei, îi iubesc. Dar sunt prea mulți. Dacă ar fi depozitați undeva și bine hrăniți, este un lucru bun. Dacă nu, o să îndurăm să stăm cu ei. Adică, mergem pe stradă și ne ferim ca să nu călcăm în ceva. Unii oameni iubesc să și păstreze acasă sau la curte. Pentru ceilalți care nu își iubesc atât de mult aceste animale, sigur că este ceva care nu e normal. Ce să vă spun mai mult? Un depozit pentru câini ar fi ideal. Și dacă s-ar putea, cine dorește să dea o cotă parte din pentru întreținerea lor. Până acum s-au strâns de pe străzi peste 100 de câini, care au fost duși în țarcurile special amenajate. Primăria Giurgiu intenționează să construiască 240 de țarcuri care să găzduiască circa 2000 de maidanezi, până în prezent fiind construite 120.